Perioada regalității a însemnat un amplu proces de modernizare a României, prin extensie, în mod firesc, a Bucureștiului. O perioadă care a presupus nu doar întărirea instituțiilor, dezvoltarea unor artere extrem de importante care legau aceste instituții până la urmă, a presupus și un accent pe cultură. Și un rol important în acest proces l-au însemnat muzeele din București, care încep să fie construite sau gândite în această perioadă. Un exemplu relevant este Muzeul Bucureștiului. Domnule director, aș vrea să vorbim despre această perioadă, dar înainte de orice, aș vrea să încercăm și o explicație pentru telespectatori despre ceea ce înseamnă Muzeul București astăzi. S-ar putea ca telespectatorul obișnuit cu un șablon, să-l numesc oarecum firesc, să asocieze Muzeul București cu Palatul Șuțu. Noi suntem aici la Casa Cesianu. E adevărat. Bine, mai sunt muzee pavilionare în Europa, cum e Muzeul Orașului Viena, la alte dimensiuni, bineînțeles, dar toate orașele dinamice tind să exploreze culoare nu numai istorice, pentru a putea înțelege prezentul, dar mai ales de factoră socială. Și temele sunt foarte variate și patrimoniul foarte bogat. De aceea este bine să fie răspândit în mai multe zone, astfel încât oamenii să tragă sertarele de care au nevoie atunci când caută ceva. Nu? Drept urmare, Muzeul Municipiului București este legat de regalitate. Este unul din proiectele regalității, cum a fost și Muzeul Grigore Antipa, dacă vreți, ca proiect cultural, dar și de cercetare. Pentru că ideea pe care au avut-o antecesorii noștri când au gândit această instituție a fost cercetarea urbană. Să explorăm trecutul, dar să creăm și instrumente de cercetare în prezent, cum este arheologia, de pildă, cum este urbanismul, dar și științele sociale care tind către antropologie și sociologie. Iar patrimoniul adunat, că este imaterial sau că sunt piese, intră în colecțiile acestei instituții. Drept urmare, Muzeul Municipiului București nu este numai Palatul Șuțu, este un muzeu pavilonar care înseamnă 10 muzee, 8 sunt deschise, 2 sunt în curs de reabilitare, între care Curtea Veche și Casa Gheorghe Tătărescu. Casa Filipescu Cesianu, numim așa, că au avut doi proprietari, familia Filipescu a construit-o înainte de Revoluția din 1848, dar într-o variantă mai restrânsă, doar corpul din spatele nostru și era o clădire mai mică. Iar familia Cesianu cumpără această proprietate după ce la București ajunge domnitorul Carol I, așadar până în perioada de început a regalității, și modifică această reședință, după cum o vedeți, și o extinde, dar și parcul cu aleile care recuperează amprenta pe care a gândit-o Cesianu la sfârșitul secolului XIX. Bun, dincolo de valoarea memorială, aici trebuia gândit un concept și atunci am făcut apel la antropologie, având un muzeu de antropologie urbană dedicat vieții de acasă și în ce măsură tehnologia care a evoluat foarte rapid, mai ales după 1850, ne-a modificat comportamentul, mentalitățile, modul de a privi viața, de a ne crea profesii, de a ne pregăti opțiuni de adaptare atunci când sunt praguri de trecut și primul război mondial, al doilea război mondial, toate în secolul 20 a fost astfel de praguri, mai vorbim de regimuri ideologice care au schimbat regalitatea cu altceva după 1990, de asemenea un alt prag greu de trecut de cei care aveau peste 40 de ani. Astea sunt deja detalii istorice. Însă, revenind, ideea noastră centrală este de a ne folosi de această instituție ca de un vehicul. Un vehicul care să pregătească tineri pentru profesii, chiar și nișate. Să le ofere posibilități de a reflecta asupra vieții lor, asupra vârstei pe care au și câte îi așteaptă de făcut. Deci nu este loc decât de reflexie și de acțiune, nu de depresie și de întrebări ce fac acum cu o diplomă. Evident că ne folosim de obiecte pentru a construi o narațiune. Narațiunea asta trebuie să fie vie și trebuie să ofere în final o soluție sau răspunsuri unor întrebări care se pun printre rânduri. Nu se manifestă de la prima intrare, peretele din stânga, să zicem. În dreptul mare, trebuie să te ajute
să îți construiești răspunsul pornind de la punctul în care te afli, ca vârstă, nivel de educație, statut social, ce sunt părinții, unde locuiești, ai terminat liceul, ești student, ești la master, deci sunt palere diferite al limbajului, cu vocabularul adecvat și al așteptărilor, bineînțeles, pentru următorii 2, 3, 4 până la 5 ani. Pentru acest lucru avem instrumente la îndemână. Drept urmare, săptămânal sunt conferințe destinate tinerilor care sunt fie la liceu, fie sunt studenți. Așadar, foarte variate ca tematică și care vin din profesii foarte diferite și vin performeri din profesiile respective să le vorbească despre ce pot construi cu profesia respectivă. Arhitecți, istorici, sociologi, istorici de artă, arheologi, antropologi. Însă, pentru aceia care vor să treacă următorul prag ale lecției, să spunem, atunci avem proiectul Idei în Agora, pe care îl coordonează profesorul Sorin Antohi și care înseamnă o desfășurare de 3-4 conferințe lunare, exceptând vara, mai ales cu invitați străini. Așadar, sunt conferințe în limba engleză, dar ai posibilitatea să cunoști oameni, stabilești conexiuni și mai departe te dezvolți. Este alegerea ta. Noi oferim doar această oportunitate. În spatele acestor dezbateri, care sunt și pe site, ele sunt înregistrate, transmise în live streaming, în direct, dar rămân și înregistrate pe site, există constructul expozițional, care rămâne pe o perioadă mai mare de timp și la care poți reveni și adăuga ceea ce ai putut vedea de prima dată. Și despre asta vom avea noi prilejul să vorbim. Ideea de a scoate instituția muzeală din imaginea clasică a un element static, insipid, care așa rămâne 20 de ani, e bine, asta trebuie practic să înceteze. Trebuie să fie o instituție vie, un vehicul în continuă mișcare și să ofere pentru fiecare fragment generațional, dacă vreți, nu numai statistic, dar și profesional, un mic pas către așteptările lor. Ați vorbit de proiect de viață și n-aș vrea să ne depărtăm de ceea ce a însemnat proiectul de acum un secol. Pentru că de acolo plecăm. De acolo plecăm, iată unde ajungem și vedem cam și unde ne îndreptăm din ceea ce ne-ați povestit. Un lucru extrem de interesant. Muzeul București, deși, așa cum am spus, în conștiința publicului este asociat cu clădirea de la gura de metrou de la universitate, este o instituție complexă care se întinde pe 10 sau 12 entități. Fiecare dintre ele sunt strâns legate de acea perioadă, pentru că marea majoritate a caselor care găzduiesc astăzi expozițiile sunt fie construite în acea perioadă, fie au avut legătură cu acea perioadă. Asta este moștenirea pe undeva a regalității. Vorbeam de Calea Victoriei. Îi invităm să vină la Muzeul Acesianu, la Casa Acesianu, să viziteze Casa Acesianu, să vadă și pe unde începea Calea Victoriei, modul în care a evoluat Bucureștiul în acea perioadă. Vorbim de celebrul podeț, care de fapt reprezenta strada. E adevărat. Modul în care a evoluat vestimentația, modul în care au evoluat tehnologiile. Toate lucrurile astea sunt extrem de interesante și merită studiate, pentru că în școală nu se fac. Iar dumneavoastră, ca manager de instituție, aveți datoria să-i faceți pe telespectatori să depășească acest prag, această sticlă și să vină să vă calce pragul. Haideți să-i incităm, să le arătăm de ce ar trebui să vină în aceste entități muzeale, așa cum le-ați numit. Păi l-am putea lua pe rând, toate sigur sunt legate da. De perioada pe care ați amintit-o. La Palatul Suțu, pe care îl avem de prin 1838-1840, cu niște remodelări interioare datorate lui Carl Storck după războiul de independență, Carol I, alături de Carmen Silva, venea la recepțiile organizate de familia Suțu. Anul era deschis de balul de la Palatul Suțu în februarie, dar și această casă a două familii, așadar, și Filipescu și Cesianu, păstrează o amintire legată cu precădere de defilarea de vechea zi națională, nu? Din 9 mai, 10 mai. Iar aici este un mic balconaș de unde Neagu Giuvara, copil, venea și privea parada organizată de ziua națională de 10 mai.
aș prefera să avem această zi națională într-o primăvară, pentru că e foarte bine să pornești cu mult optimism în fiecare an la pas în viața ta. Apoi, revenind spre centru, este Casa Atelier a lui Tudor Aman. Este unul dintre cei care a pus bazele școlii de bele arte în țara noastră, tot o inițiativă regală. Este cel care a făcut primele desene ale sceptrului regal, de când România a devenit regat și a coroanei regale după câștigarea războiului de independență din 1878. Apoi... Aici ar trebui să subliniem acest aspect, pentru că, din păcate, informația asta în școală nu se predă. Faptul că modelul coroanei este realizat de Teodor Aman, a existat o comisie atunci, modelul a fost coroana lui Alexandru cel Bun, coroana lui Mircea cel Bătrân. Iarăși sunt lucruri de care astăzi aproape că am uitat. Au avut și Carol I și Carol al II-lea. Carol al II-lea și-a dorit imaginea lui Brâncoveanu al culturii. Evident, cu toții au vrut o legitimitate istorică cu acest popor și cu liderii care l-au ridicat în istorie. Și atunci au preluat elemente simbolice pe care le-au atașat de tot ceea ce însemna ierarhie socială și tot ceea ce însemna obiect care trebuia să le respecti, care era coroana, era sceptrul, era tronul regal. Aveau elemente preluate din heraldica, vechea Moldovei, a Țărănești și a Transilvaniei, cu precădere după 1918, cu atât mai mult, regele Ferdinand cel Loial, cum era numit, și au fost foarte atenți cu asta. Iar Nicolae Ninovici a fost un alt personaj legat de regalitate, pentru că dacă regele Carol I a oferit sprijin să creeze Societatea Salvarea, care este practic antecesoarea ambulanței București-Ilfov de astăzi, Carol al II-lea l-a ajutat să înființeze primul spital de urgență din Europa. De fapt, al doilea după cel făcut de bolșevici la Moscova sub Stalin, dar în Europa liberă a fost primul în 1937. El a lăsat însă municipalității vila de la Băneasa, unde, în spiritul epocii, în urmă cu mai bine de 100 de ani, a creat un muzeu al civilizației românești, înainte ca țigara să amurca și să pună în practică muzeul țăranului român de astăzi. Se întâmpla în 1905. Vila de la Șosea, numită Vila Neodihne, este deschisă și astăzi. Este un muzeu de etnografie, cum spunem noi astăzi. Păstrează și o serie întreagă de piese care aparțineau vieții burgheze a lui Nicolae Ninovici. Iar ferma este un minunat parc, precum acesta de la Filipescu Cesean, unde vă puteți plimba oricând doriți. Este mai intim și mai puțin scomotos, e adevărat. Legat tot de regalitate și la intrare este o placă care datează și ea din 1905, unde este menționat numele regelui, sub a cărui oblăduire a fost ridicată casa și deschis muzeul. Era ca o carte de vizită, pentru că el primea foarte mulți invitați medici, evident, din străinătate și trebuia să le prezinte mic ce înseamnă România, că mulți dintre ei veneau pentru prima dată într-o țară care abia învățau unde e pe harta Europei și ce vor găsi în București când ajung. Și tu, ca turist, cauți un ghid când te duci prima dată, bine, nu într-o țară europeană neapărat, dar cu asta începi. Eram văzut ca un sat, ca o raia turcească mai degrabă. Europa Orientală a fost cartografiată cu greu de către publicul larg european. Erau prejudecăți, mai sunt și astăzi, dar ele au fost eliminate treptat datorită culoarelor profesionale și a legăturilor dintre oamenii care făceau performanță în carieră. Cum se întâmplă și astăzi, pe anumite paliere profesionale, evident, cei din exterior știu la ce să se aștepte atunci când vine România sau se întâlnesc cu oamenii cu care fac treabă. Însă, pentru anonim, să zicem, pentru marea parte a lor, celor care cresc în Occident, România este un spațiu al orientului european despre care trebuie să mai citești și să mai afli întâmplări.
Un alt muzeu în afară de acela pe care îl oferi Nicolae Minovi și care este deschis, Observatorul Astronomic, care este pe la Scărcat Argiu, dar și el a fost un proiect particular pe care familia amiralului Urseanu, de fapt soția acestuia în final, l-a oferit municipalității să fie primul sediu al Pinacotecii. Practic, sunt două proiecte legate de regalitate. Pe de o parte, clădirea să rămână observator, dar și sediul de Pinacotecă, și pe de altă parte, colecția Pinacotecii Municipiului București, care s-a format prin unirea a două donații, a familiei Movile și a familiei Filip Marin, și care căuta un spațiu, cum caută și astăzi, sper să fie Palatul Dacia curând. Drept urmare, cele două bunuri care aparțineau municipalității din perioada interbelică și aparțin și astăzi, sunt, pe de o parte, una în așteptarea unui sediu, Pinacoteca Municipiului București, și cealaltă, Observatorul Astronomic, care a fost recalibrat, să spunem așa, și reintrodus în circuit turistic cu ajutorul fondurilor europene, poate fi vizitat. Este prima expoziție cu tematică dedicată astronomiei din București, dincolo de observațiile care se fac în cupolă și pe terasă. Pinacoteca care e legată de regele Carol al II-lea. De regele Carol al II-lea, sigur că da, și Observatorul Astronomic la fel. Apoi, tot în zona asta de nord a orașului, se mai află câteva mici muzee memoriale. Este vorba despre reședința lui Aurel Babeș, o reședință interbelică, unde a adus lucrurile tatălui său, Victor Babeș, de la institutul care poartă numele, după ce Victor Babeș a murit, și a deschis în această casă un mic muzeu memorial la sfârșitul anilor 50. Este deschis și astăzi, recalibrat anul trecut și redeschis pentru public într-o versiune modernă, ca să fie mai atractivă. Avem și realitatea augmentată despre bolile care ne pot împiedica să trăim cum dorim și pe care Victor Babeș l-a studiat și a oferit soluții de rezolvarea situațiilor neplăcute legate de ele, dar și casa atelier a familiei Storc, trei generații de sculptori. Casa atelier care aparține familiei Botez, dar noi o avem încomodat, într-un contract de comodat cu familia. Obiectele, așadar, patrimoniul aparțin municipalității și casa descendenților familiei Storc, a Cecilii Cucescu Storc, de fapt. Și este un spațiu care e foarte interesant, sunt puține case atelier de final de secol XIX în București, păstrate in situ, și care se află pe strada Vasile Alexandrin, nu departe de Școala Națională de Studii Politice și Administrative. Domnule director, pentru că ne apropiem de final și nu aș vrea să dezvăluim telespectatorilor toate informațiile pe care ne-am propus să le oferim în edițiile următoare, noi ceea ce facem acum este doar să deschidem niște discuții, niște ferestre. Aș vrea să încercăm o concluzie pentru ca interesul telespectatorului să fie cu atât mai mare legat de acest Muzeu al Bucureștiului, cu promisiunea că toate aceste subiecte pe care noi le-am amintit vor fi, așa cum am spus, dezvoltate. Fiecare dintre aceste case au povești, au trecut, sunt fascinante. Rămâne doar să le descoperim împreună. Da, aș vrea să închidem această primă întâlnire a noastră cu câteva mărturisiri despre primul director al Muzeului Municipiului București, care a fost medicul radiolog George Severanu, un mare colecționar, medicii în care a fost colecționar, și Nicolae Minovic la fel, însă George Severanu a colecționat tot ce însemna obiect antic. Și avem pentru București una dintre cele mai frumoase colecții din perioada greco-romană, din perioada elenistică, apoi, dar și din perioada bizantină. Un colecționar de numismatică, de paranumismatică, dar și de ceramică antică. Drept urmare, la Muzeul George Severanu, de aproape 2 ani și ceva, este deschisă o expoziție foarte interesantă. Pentru București este unică, pentru că nu veți mai vedea în București, în momentul de față, o expunere care coboară atât de mult în timp. Avem și piese care vin din Egiptul Antic, pe care George Severanu l-a achiziționat,
și merită să mergeți acolo. Este pe strada Henri Coandă, colț cu Nicolae Iorga. Reședința unde a stat George Severeanu, care s-a luptat foarte mult alături de Iorga să existe acest muzeu. L-a deschis la mijlocul anilor 30, deși actul de înființare a fost în 1921 prin hotărâre de Consiliu. Dar până s-au adunat banii și s-au găsit un sediu, a mai durat ceva timp. Primul sediu fiind aici pe Calea Victoriei, Casa Moruții, demolată între timp și a apărut o clădire foarte modernă la finalul anilor 30, care a fost Ministerul Industriilor, acum cred că este dezafectată, și care, reședință a muzeului, apoi urma să fie Casa Filipescu-Ceseanu, cumpărată de la Casa Radio, de fapt un schimb de terenuri, făcut de către municipalitate cu Casa Radio, și a fost primită această clădire la schimb la finalul anilor 30, 1939, iar Casa Radio a primit terenul unde este acum sediul, făcut prin anii de după cel de-al război mondial, începutul anilor 60, finalul anilor 50. Clădirea interbelică este peste drum de Casa Radio din anii 60 și cred că este acum sediul administrativ, dar e monument istoric. Drept urmare, pentru că foarte curând vom plini 100 de ani de când s-a luat decizia în acte de ființare a unui muzeu al orașului București, ceea ce ne dorim este să păstrăm memoria unor perioade care ne-au ajutat să creștem, care ne-au dat o direcție în viață și ne-au ajutat să construim și să înțelegem ce înseamnă un proiect de viață, mă refer cu precădere la Regalitate, dar să păstrăm și dinamismul perioadei care ne așteaptă, pentru că sunt foarte multe generații care vor în clar un răspuns, nu mai vor tot felul de cuvinte meșteșugite care te plimbă, care îți oferă culori, forme, dar nimic concret. Sunt oameni care sunt activi și iubitori ai concretului, iar instituțiile de cultură cu precădere trebuie să vină în concret și să spună exact ce sunt, ce vor și unde mergem împreună.